Dilema este în felul următor. Când se taie mărul, când se taie părul, când se taie gutuiul, când se taie caisul, persicul, nectarinul, prunul și așa mai departe. Eu vin cu răspunsul în acest tutorial, dar nu vă voi da un răspuns în cifre, adică pe 24 ianuarie sau date exacte în noiembrie 15 și așa mai departe. Nu există așa ceva. Tăierea pomilor fructiferi se face respectând două condiții. Una, să știm că din ce grupă fac parte și a doua, starea generală a pomului. Pomii fructiferi se împart în două grupe importante, semințioase și sâmburoase. Semințioasele sunt acele specii care, a căror fructe formează semințe, iar sâmburoasele, fructele pomilor respectiv, formează sâmburi, de sâmburoase. La semințioase ce avem? Măr, păr, gutui și la sâmburoase avem cireș, persic, cais, nectarin, prun. Asta e prima selecție care se face ca noi să știm când tăiem pomii fructiferi. A doua selecție de care ținem noi cont înainte de a pune foarfeca în pom este să știm starea generală a pomului. Atât mă refer la următorul lucru. Starea generală a pomului, vârsta lui sau starea generală a lui, dacă este epuizat sau este prea tânăr. În funcție de asta noi ne orientăm și vedem dacă îl tăiem acum sau în primăvară. Principalele puncte de tăiere sunt toamna și primăvara. Și acum, haideți să o luăm pe specii, da? Mărul. Mărul se taie întotdeauna mai târziu sau în primăvară sau chiar după înflorită în funcție de starea pomului. De ce vă spun lucrul ăsta? Aceasta este o rămurică de măr și are un mugure florifer în vârf aici, vedeți? Mugurile de la măr și de la păr, dar și de la gutui, da, la semințioase, în componenta lui are două elemente. O inflorescență și un mugure vegetativ. În mijlocul acestui mugure ai două componente. Dacă noi facem o tăiere greșită și îl tăiem din toamnă sau dacă mărul, părul, gutuiul este foarte bine dezvoltat și facem o tăiere din toamnă, e foarte posibil ca inflorescența din acest mugure să cedeze în favoarea mugurului vegetativ. Și atunci în primăvară vom avea doar muguri vegetativ și nu flori. Sau flori fără rod. Deci la semințioase am stabilit, facem tăierea cât mai târziu sau în primăvară. Asta la modul general. În situația în care pomul este epuizat, fie de bătrânețe, fie de sarcina lui, că a fructificat foarte mult sau are foarte multă sarcină de muguri floriferi pe el, cu creșteri vegetative reduse, deci este slăbit, atunci facem tăierea din toamnă, nu mai lăsăm să muncească încă o dată până în primăvară, ca în primăvară să venim să eliminăm noi acea cantitate de ramuri și de muguri ca să putem să-l salvăm, să-i dăm drumul la viață. Dacă pomul este tânăr, mă refer la semințioase, da? Dacă este tânăr și înainte bine pe rod, avem grijă să-l tăiem cât mai târziu, chiar după floare, ca nu cumva să schimbăm structura acestui mugure. Imediat se basculează și face numai muguri vegetativ, nu mai face flori. Acum, pe partea cealaltă, la sâmburoase, da? Uitați, aici am o rămurică de cais, vedeți? Spre deosebire de măr, ramurile de rod la sâmburoase formează muguri pe lungimea ramurii, iar mugurii sunt separați, nu sunt mix, adică într-un singur mugure ca la măr să avem două elemente, nu, aici sunt separați, uitați aici, vedeți? Avem așa, pe mijloc aici, avem un mugure vegetativ, iar pe partea stângă și pe partea dreaptă, acest mugure vegetativ este flancat de alți doi muguri, da, stânga-dreapta, muguri floriferi, deci acestea fac o singură floare, nu inflorescență, o singură floare. Deci nu se amestecă cele două elemente ca în cazul mărului. Lucrurile sunt separate. Și atunci, la sâmburoase, nu există riscul ca din acest mugure, cum e la măr, să abandoneze inflorescența, să pornească partea vegetativă. Nu există acest risc. De aceea, la sâmburoase, putem să facem tăierile din toamnă fără probleme. Și la ce tăieri facem? Facem pe cele mai importante. Dacă considerăm că putem să lăsăm și în primăvară anumite elemente, atunci lăsăm pentru primăvară niște retușuri. Acum, ce vreau să vă mai spun e foarte important. Când vorbim de tăiere, vorbim de două tipuri de tăieri. Tăierea în uscat, cum este cazul nostru de față, din toamnă
Până primăvară se numește tăierea în uscat, iar în vară se face tăierea în verde. Ce trebuie să știm noi neapărat? Tăierea în uscat se referă la tăierea în ramuri, iar tăierea în verde se referă la tăierea în lăstari. Trebuie făcut foarte bine delimitarea între cele două elemente. Chiar dacă noi, când vorbim, ne mai încurcăm, îi spunem lăstari în loc de ramură și în loc de ramură spunem lăstari, dar noi trebuie să știm, dumneavoastră și eu personal, trebuie să știm foarte clar care este diferența. Lăstarul este acea creștere anuală atât timp cât crește. Când nu mai crește, el se schimbă total structura lui, rolul lui de aici încolo nu mai este de lăstare, nu mai crește. Rolul lui se transformă în ramură de rod, o ramură anuală, nu neapărat de rod, o ramură anuală. Deci când scurtăm o ramură, cum este asta, vedeți dumneavoastră aici, una din ele, asta de aici, asta este o ramură anuală. De ce? Nu este în vegetație, nu mai crește. Dar dacă scurtam această ramură în luna august sau în vară, o scurtam de aici, asta însemna că am făcut o tăiere și o scurtare în ce? În lăstar, chiar atunci era în creștere. Este foarte bine de știut acest lucru, fără de care putem să facem mari pagube în pomi. Dacă scurtăm un lăstar, pe timpul verii îl scurtăm cu anumite scopuri, am vorbit în alte tutoriale și voi reveni cu alte tutoriale bine focalizate pe acest subiect. Până atunci, Trofim este numele meu și dacă vă place acest canal, vă rog să vă abonați, like, vă dau și eu un like tuturor celor care mă urmăriți. La revedere și succes pe toată linia!